Salutare tuturor! Astăzi este update la arcade, New Box Doll și Game Pass New Tool Plays Music, 100 New Songs, adică 100 de cântece noi, 4 arcade de la Props, și acolo la sfârșit nu mai vă spun. Și haideți să mergem aici la arcade. Și dacă trebuie să iei aici muzica, eu nu am. Eu am decât premium. Avem și asta de dans. Hai să dansăm. Bun, dansez. Yo, play. Mamă, ce tare. Bine, cred că nu era props. Dar nu băgăm niciun Game Pass. De câte văd eu, decât muzica care costă 199. Care costă 199 și... ce e asta? What? Nu știam. Ce e asta? A, cred că dacă vrei să pui boxa pe mut sau ceva, nu înțeleg. Dar acum să ieșim de aici. Cum ieșim? Cum ieșim? Ah, gata. Avem aici propsurile. Hai să mergem să ne facem o casă să punem propsurile în ele. Care o să fie casa frăției, pentru că n-am. Iar arcade și chestii de genul. Hai la casa frăției. Ia uite. Am picat aici în beci. Hai că da. Închide și revenim când ajungem. Bun, am revenit și acum trebuie să punem la arcade. Să vedem unde sunt arcadele. Arcade. Bine, revenim când le găsim și pe ăștia. Acum aflai de unde să le găsesc. De la electronice, nu? Da, aici. Nu te cred că e posibil. Poți să pui și motorete. Nu te cred. Bun, da, dacă vreți, o să fac eu un short care o să vă întreb dacă vreți să strângem aici lume la arcade. Că poate nu puteți să scrieți comentarii aici. Nu te cred! Poate nu puteți să scrieți comentarii aici și poate o să scrieți pe... Da, sunt român. Poate să puteți să scrieți pe shorts. Că na, shortul meu cam turbat. Hai, intră abonata pe mine. Bine, hai să mergem și la ea. Ia, îi scriem update. Nu. Filmez.
Îi zic ho. Bagă muzică. Băgai volumul maxim? Cred că vă sparg urechile. Ia să-i arăt eu ceva. La arcade. E nou altceva? Nu, da. Da. Wow! Sunt da arde! Hai să dansăm aici. Îl bag pe al 12-lea, unde 12 așa. Știi? Eu o să vă scriu aici salutul, adică de la salut, YouTube, adică de la YouTube.